Salutare toată lumea și bun venit într-un nou episod. A jucat Mitos.is alături de domnul Bogdan Gaming. Zici tu, domnul? Așa, mulțumesc. Pa. Auzit. Deci el pleacă de aici. Unde ești? Ce mai faci? Care e primul? Cum te simți? Rice Boy. Oh. Am încurcat, știu. Da, păi hai că mor, bă. De ce ești, mă? A? Bine, hai. Stai că-ți dau eu. Hai, mori. Da, păi am murit. Ce ți-am dat? Așa. Păi nu trebuie să fie odată în viață? Ai scris o bloc, disconnect, reconnect. Da. Mitosis nu răspunde. Asta e cel mai banal video. Taci, lasă că... Da, 110.000 de viziuni. da, și 2 milioane de like-uri. Așa spera Bogdan Gaming în anul 1995. Eram născut atunci. O să fii. O să mă nasc în trecut. O să te naști în trecut, da. Deșteptul din Bogdan. Așa, ai murit? Da, a murit acum. Bă, încerc să mor! Dă tu. Așa. Dacă tot vrea să ne arate Bogdan cum se dă un invite. Adică nu, stai că pe altul jucam. Da. Aia Domnul tare, Bogdan. Tare. Mm? Nimic. Pac, intră. Oh my god, trebuie... Este nu... Hai că câștigăm. Da, bă, hai că început hai că 64. câștigăm. Tu vezi? Da, numai noi doi. Bă, da. Hai că-s primul, mă, uite. Da, și ce te bucuri? Nu știu. O să vezi că sunt eu primul. Țiganii la putere, da. Da, Uite, deja oh my câștigăm, God, da, știi? știu. Ne dă bani. A, nu, că trebuie să... Primii care ajung la 5.000. Da, da, o să... Du-te încolo de copil. Cu calar. Du-te încolo. Bă, de uite... O, tine mare Boresan. Du-te, bă, făi, dă-te de aici. E locul meu. Bă, uite-l pe fraierul ăsta. Oh my God! Nu mă mai interesi că am mâncat pionul. Acum ne luăm la întrecere cu domnul Bogdan. Ceea ce tu nu o să reușești. Da, ce bă? Bă, tu știi cu cine vorbești? Tu vorbești cu domnul cel care a făcut Mitos.is. Treci, bă, de acolo! Ia, pe acolo ar trebui să ajung. Cât scor fac? Ce scor ai? 300. Bă, da, băiatul și-a pus sec, nu-i corect. Nu, serios, că ți-ai pus sec. Bravo mie că știu. Da, bravo, dar eu nu încerc și nici măcar nu vreau să aflu. Deci câți dă bani la mine, nu? Da, ia să văd cât de mare ești. Vai, Doamne, cât dublu cât mine. Domnul Bogdan este un copil periculos, deci trebuie să avem mare grijă cu el. Bă, dar totuși de ce să fac cu Google Plus pentru telefon? Cred că ai putea filma, nu? Ce? Pe Google Plus. Totuși ai putea filma la aici. Dar, bă, dar... Poți filmezi numai cu camera. Pot, dar... Mi-ai descoperit secretul? Încă nu? Tu nu vezi cât de mare și cât... Bă, vrei să te bag într-o bilă de aia? Spune. Poți, n-ai... Oricum nu poți să... Hai să te văd. Ai curaj? Vină la mine. Am curaj. Hai, dă. Stai, vină tu la mine. Lasă. Lasă. Că după tu mă întreci. Da, te întrec. Și ce? De ce suntem Ce singuri? se întâmplă dacă... Nu știu, Ai da? mâncat pe ăla? Da. Facem XP. Da, cum? XP gratis. Intrați pe serverul nu știu cum. Oh my God, am mâncat o de la panoramă de aia.
Ai mâncat. Bă, da chiar. Virus. Virus. Poți să mănânc virus, frere? Și eu pot. XP! Cine e mare barasan? Cine e mare barasan? Cine e domnul? Ce? Ești nervos? Nu, că oricum țin hack. Da? Ia arată. Bravo, ești deștept. Da, bravo mie. Da, păi tu cum arăți? Bă, lasă-mi aia pentru mine. Da, n-ai cum. Ești... Hai, mănâncă. Ești prea N-ai fraier. decât. What? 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 Cum? Ce hack-ul... Hack, da. Hack, domnilor. Deci, eu am hack. Sigur am. Deci, sigur am eu hack, da? Da. Am hack. Deci, nimeni să nu mă mai creadă că eu joc cu hack. Am borât. Ai borât, bravo ție. Bravo ție. Domnul Bogdan i-a mărăsit. Cum faci? Zi-mi și mie, te rog. Eu ți-am zis de secret. Da, secretul este să ai secrete. Da, ai, s-a mai Cum ai întâmplat. secret? Secrete naturale. Mănânci și spargi, mănânci și astea până ce mergi, așa am încercat. Uite, bă, câte puncte am. Tu câte puncte ai? Hai că nu știu cum să mănânc asta. Păi intre mai multe, știi? Uite, eu am intrat în mai multe și eu mănânc... Doamne. Hai zi, mă. Păi intri în mai multe, serios. Ah, Hai, red. Bă, lasă-mă pe mine pe aia. Nu reușești, să vezi. Eu știu cum. taci, nu te bă. Taci, măi, fraiere. Ce fraiere ești? Dă-te-o la mâncat. Țiganii la putere. Ia, hai, nu mă treci, oricum. Ce cu tine? Ce, bă? Bă, tu ești fraier, uite cât de mare sunt eu, bă. Cine a câștigat? Eu. Bă. Eu am fost cel mai mult timp pe locul 1, Da, deci da, lasă-mă în pace. da. Hai că îți mai dau o dată? Nu, filmăm a doua zi, mă ridică mâine. Dar de ce? Băieți, că am Ce închis nu faci acest mai episod, nu uitați să apăsați toate like și share și ne revedem cu altele episod cu Bogdan. Tudor e Bye, prost bye. și să fac nimic, dar